Hei prieteni, ce faceți? Azi fac un clip cu rezumatul anului, chiar dacă nu mi-amintesc de foarte multe treburi. Dar începând de acum o să notez că anul viitor se pot face un clip mult mai complex. Nu voi povesti în ordine cronologică ce s-a întâmplat pentru că nu știu exact datele și nu aș vrea să încurc ceva. Dacă toți suntem pe YouTube, să începem cu el. În 2014 s-au făcut destul de multe conferințe. La prima, de exemplu, am putut testa Google Glasses. Nu știam deloc engleză pe atunci. Băiatul care explica era un băiat din Anglia. Iar eu nu înțelegeam, ziceam I don't speak English. Și m-a întrebat la un moment dat cea mai simplă întrebare. What's your name? Am zis Levi. Când miraculos m-a întrebat dacă știu maghiară cumva și de acolo am continuat conversația maghiară. Știa și el. Mă așteptam să fie puțin altfel ochelarii, cu tot felul de detectoare de fețe, gen mă uit la cineva și îi văd Facebook-ul, văd ce a făcut în aceea zi, credeam că o să fiu șmecher. Credeam că o să merg pe stradă și o să văd oamenii. Oh, Andreea, Elena, ați mâncat azi ceapă? Experiența oricum a fost mișto. Anul ăsta am terminat liceul, momentul mult așteptat, banchet, 9 bac și de atunci multă libertate. Am călătorit foarte mult afară, am fost și într-o tabără, m-am întâlnit cu diferiți oameni, am schimbat experiențe, am fost și la mare de câteva ori, unde m-am mai întâlnit cu unii din voi. Anul trecut parcă acolo am cunoscut și pe Tudi. Ne-am cunoscut destul de interesant. Cred că eram într-un mic beef cu el, că am participat la același concurs și vai că nu e loc. Mentalitatea de atunci. Am și făcut un clip că acum toți participă și vor cheltui toți banii pe fast food. De parcă m-ar fi afectat cu ceva. Da, na, era ok pe vremea aia. Stăteam la tineretului, la mese și ne-am întâlnit cumva din întâmplare. L-am văzut, m-a văzut și el, apoi a venit acolo să vorbim, să clarificăm toată situația. Dar nu, eu chiar vreau să donez bani, adică nu, de ce ai făcut clip despre mine? Da, eu n-am făcut clip despre tine, adică nu sunt supărat sau ceva. Apoi am făcut YouTuber Song pe care nu mai apar. Proiectul a pornit în felul următor. M-am urcat în tren, Tudi deja era acolo. Am făcut poze în Bud, atâtea tâmpenii cât am vorbit atunci n-am vorbit nicăieri. Deci, serios. Și odată m-a luat un cârcel de râs și am dat toată apa pe laptop. Am ajuns în București, eu m-am dus la niște prieteni dragi, la noapte am dormit vreo 5 ore și după ne-am dus la studio să facem piesa. Atât de obosit eram. Ne-am văzut cu restul colegilor pe care nu i-am văzut de mult și deja mi se făcuse dor, precum Mikey, Bie și toată brigada de vloggeri. Ce am mai făcut? Am mai fost prin țară, am vizitat diferite orașe. Cam asta. Anul ăsta n-am făcut nimic foarte ieșit din comun, gen să mă arunc dintr-un avion cu parașuta sau orice. Nu știam că există seriale tari. În general mă uitam la filme, dar la un moment dat m-am plictisit de ele, adică nu prea mă mai captivau. Astfel nu mă uitam foarte des. Când dintr-o dată, nu știu cum, am dat peste serialul The Mentalist și am zis wow, cât de tare, există așa ceva! Și de dimineața până seara nu făceam nimic altceva. Mă uitam toată ziua la The Mentalist. În câteva zile am terminat toate sezoanele. Imaginați-vă, mergeam la mare și ce făceam pe drum? Mă uitam la Mentalistul, ce trucuri face Patrick, Jane și cum îi prinde pe nebuni. Este doar un truc, nu este greu, este doar un truc, e ușor. După, în acest domeniu, din păcate, n-am mai găsit seriale care să mă prindă atât de mult, dar am găsit seriale interesante pe alte teme. Am dat de Prison Break și după iar n-am mai ieșit din casă până nu l-am terminat. A fost un serial genial și ăla. M-am uitat și la Sherlock, pe care de asemenea l-am terminat foarte repede. În rest, nu prea am mai găsit, cam asta a fost pe partea de seriale. Vorbind de leneveală, am mai terminat jocul Watch Dogs, am mai fost în diferite studiouri, am intrat la Mike, după cum ați văzut. M-am mai văzut cu anumite trupe de afară pe care îi ascultam, ne-am cunoscut. Ne-am dus la un moment dat cu Mișu până în Odorheu să cuiesc, pe drum era să ne rupe mașina în două, dar era Caterinca. Anul ăsta am muncit mai mult pentru alții, nu că nu mi-ar fi făcut plăcere, dar anul viitor cumva vreau să mă focusez mai mult pe materialele mele. Am legat destul de multe business-uri, am făcut câteva planuri cărora le vom da drumul anul viitor, dar nu prea o mare legătură cu vlogul, deci nu are mare rost să povestesc. În rest, am mai văzut evoluția unui mini-om, cum crește un copil pe care în ultimele zile l-am tot enervat, intenționat. Voia să-i dau mingea, dar eu îi puneam tot felul de obstacole înainte să ajungă la minge și tot plângea. După, iar îi puneam alte obstacole, să muncească până să ajungă la minge și într-un final a ajuns la minge și a făcut așa. Wow! Cam astea au fost întâmplările. În rest am mai avut întâmplări pe plan profesional, dar n-aș vrea să povestesc de ele, să nu pară ca și cum aș da mare. De obicei povesteam în vloguri ce am mai făcut să vă inspir și pe voi, să tot faceți, să construiți, să nu vă pierdeți timp aiurea. Uneori povesteam puțin dubios ce-i drept, adică într-un mod destul de ciudat și probabil pe alocuri s-a înțeles puțin greșit ce am vrut să transmit. Nu ăsta era scopul. Ce am învățat anul ăsta? Să fiu mai punctual. De asemenea, dacă promit ceva, să mă țin de promisiune, fie pe plan profesional, fie pe plan personal. Fac tot posibilul ca de acum să promit doar ce este sigur. Și în viața personală ziceam anumite treburi și nu le făceam chiar pe toate. Am învățat din asta doar atunci să zic ceva cuiva, de asemenea doar atunci să povestesc ceva când deja este terminat, când deja este gata. Dacă nu am nevoie de contribuția cuiva, atunci să nu spun că voi face asta și asta, ci să spun când am terminat, când e gata, sau dacă nu-l ajută nici măcar atunci. Din păcate am pierdut mult timp pe net, pe site-urile de socializare. De acum încolo fac tot posibilul ca dacă stau pe ele să fac ceva util, dacă nu, să ies. Am învățat să nu mai vorbesc pe nimeni de rău, nu poate ieși nimic bun din asta. Dacă n-am ceva bun de spus, mai bine să schimb tema. Am ales să nu mai deschid discuții goale. Dacă tot vorbesc cu cineva
cineva, măcar să vorbim ceva din care avem toți de câștigat. Dacă nu, am și altă treabă, nu ar fi asta o problemă. Anul ăsta mi-am dat seama că nu este nimeni mai presus decât mine, dar foarte important, mi-am dat seama că nu este nimeni nici mai prejos. A fost o înțelegere semnificativă pentru mine. Am făcut tot posibilul să înlocuiesc întrecerea cu colaborarea. Astfel am legat prietenii noi, am întâlnit mulți oameni care erau pe aceeași lungime de undă cu mine. În altă ideologie, știam că ar fi util să iert pe toată lumea, dar practica nu merge atât de ușor precum teoria. Am și făcut-o în proporție de 99%, dar erau persoane în afara țării pe care pur și simplu nu o suportam. Evitam orice contact cu ea, nu puteam să stau în jurul ei. Îmi tot scria, eu nu-i răspundeam. M-am văzut cu ea într-o tabără, am cunoscut-o prin nu știu ce prieteni, o mai vedeam pe alocuri, dar când o vedeam, efectiv era atât de antipatică. Culmea, merg afară acum nu mult timp, mă duc în mall și de cine dau un mall? De ea, era cu o cunoștință, nu aveam cum să-i ocolesc, trebuia să-i salut. Cunoștința zice, merg până la baie, am rămas numai noi doi. Minunat! Am vorbit, am clarificat tot și din fericire n-a mai rămas nimeni pe lista gri. La sfârșit a devenit chiar simpatică, am putut să-mi arunc de tot caietul negru. Astfel acum nu mai evit, nu mai sunt supărat pe nimeni, din fericire am putut rezolva toate problemele de genul și asta mă face și mai fericit. De asemenea, de ceva timp nu mă mai pot certa cu nimeni, poate cineva să se certe cu mine, dar îmi pare rău, eu nu sunt dispus să răspund cu aceeași monedă. Am auzit vorbe rele despre mine pe la spate, zvonuri reale, dar pur și simplu n-am avut cum să mă supăr. Asta am făcut și eu cândva, porneam zvonuri despre alții, zvonuri ireale. Probabil că acum primesc înapoi ce am oferit atunci, să fie echilibru. În rest am ajuns și la 140.000 de abonați, traficul tot crește, n-am decât să mă bucur și să continui ce fac. Mă bine dispune fiecare zi. Ca și încheiere, mulțumesc fiecare om care m-a atins în vreun fel în acest an, m-ați ajutat toți, chiar și cei care m-ați înjurat. Fără voi nu aș fi putut să exersez acceptarea, de exemplu. Habar n-aveți cât de mult m-a ajutat. Datorită vouă, în ziua de azi când cineva este hater, nu mă mai pot enerva. Pur și simplu doar zâmbesc și asta parțial vi se datorează vouă. Fără voi, fără susținători, fără hateri, în ziua de azi nu aș fi aici. Tocmai pentru asta n-am decât să mă bucur pentru fiecare reacție primită. Fără abonați, de asemenea, această emisiune nu ar fi existat. Deci vă mulțumesc încă o dată tuturor celor care ați contribuit în orice fel la ea. În 2015 vreau să fiu mult mai activ, să fac mai multe episoade. Deja câteva meet-uri sunt organizate, vor fi anunțate în curând. Deci ne vom vedea și live. Pentru mine, 2014 a fost un an genial, cu oameni geniali. Abia aștept să ne vedem și live la meet-uri. Ca și încheiere, să vină Duma Generală, în anul nou să fiți voi fericiți, nu anul. Dacă vrea să fie și anul fericit, dar prioritar sunteți voi. Pace!